Fac dușmanii 2-3 lei, se umflă zi numărul tău. 076. Așa? 136. 04. 04 77. 77 78. 77. Hai, lasă-l. Hai așa cântă, că suntem băste pe YouTube. Fac dușmanii 2-3 lei, se umflă carnea pe ei. Mai tare. Ei fac bani din întâmplare, eu fac bani că am valoare. La cine îi dau eu pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un pumn, să te știe de nebun. Fac dușmanii 2-3 lei, se umflă carnea pe ei. Îi fac bani din întâmplare, eu fac bani că am valoare. La cine îi dau eu pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un pumn, să te știe de nebun. Am văzut și pe aici și pe afară, n-am pus botul la vrăjeală. Am avut simțul răbdare și am urât prăduitorii. Nici pe aici, nici pe afară, n-am pus botul la vrăjeală. Am avut simțul răbdare și am urât prăduitorii. Lăutarul seriei 2007. Să se pe sistemul aici.